venit la workshopul Mind Body Balance. Cum să-ți echilibrezi mintea și corpul prin yoga și meditație? Avem plăcerea de a vă prezenta programul Yoga for Unity în secvența sa românească, programată să se desfășoare în 6 mai 2023 și care continuă în fiecare zi într-una din țările participante în jurul lumii, după un desfășurător pe care îl puteți regăsi pe site-ul dedicat acestui eveniment. Programat pentru 100 de zile de practică și cunoaștere reciprocă, evenimentul provoacă întâlnirea tuturor grupărilor înrudite și dedicate unei forme de yoga, fenomen atât de divers și de străvechi, prezent probabil în toate țările lumii și care are un destin universal dovedit prin adaptarea sa în decursul al 5.000 de ani la diverse etape istorice până la modernitatea în care trăim și în care globalizarea ne face să ne întâlnim și să ne cunoaștem, să schimbăm informație și emoții în mod cotidian, în cel mai firesc și mai uman mod cu putință. Ansamblu de practici de respirație, exerciții fizice, meditație, constituite de tehnicile yoga, sunt adaptate omului modern și pot fi integrate vieții cotidiene. Armonia în interiorul ființei este căutată și stimulată de parcurgerea treptelor descrise în sutrele lui Patanjali. Sunt 8 trepte în Ashtanga Yoga și multe tehnici care le deservesc. De ce ar dori un om obișnuit să experimenteze un domeniu care încă pare exotic prin prisma tradițiilor Occidentului? Poate tocmai datorită fascinației vechi pe care o exercită aici Orientul și artele sale, științei și culturii străvechi acestuia. Căile de descoperire a unei soluții pentru întrebările existențiale pot fi foarte personale. Unii se vor regăsi în definiția de căutători, exploratori, alții vor descifra în șirul de sincronicități, coincidențe și sugestii venite de la experiența zilnică un îndemn de a face o schimbare, de a căuta sau chiar vor trece prin întâmplări dramatice care să-i oblige la o mai mare deschidere. Ajungem ușor să acceptăm că tot ce stagnează în natură se strică și că evoluția este singura soluție, poate chiar însăși scopul venirii noastre aici pe pământ. Veți cunoaște astăzi câțiva oameni ca și voi, educați și preocupați de cele zilnice, care la un moment dat, nu de mult, au descoperit că mai este nevoie de ceva. Au căutat sau li s-a întâmplat să audă sau să citească ceva și în scurt timp au experimentat primii pași în știința yoga. Acesta este ultimul lucru pe care doresc să-l subliniez. Până în prezent, tot ce ni s-a livrat ca educație și întreaga cultură de tip occidental este de tip pozitiv, rațional și în special limitat la intelect, învățare, înțelegere, apoi planning, control și rezultate previzibile încă de la început. Aici, yoga vom porni de la același nivel cu toții. Cu sau fără studii înalte vom învăța că o lume mai bună începe cu propria transformare, că este și moral și logic să începi cu tine, și anume prin exerciții, autoobservare, apoi contemplare, stimularea unor sugestii care sunt baza exercițiilor și o totală relaxare, stabilirea unei poziții de observator ca în fizica cuantică, în care ne străduim să aflăm adevărul fără să modificăm experimentul. Aici vom cunoaște adevărul în mod direct, prin observare, from thinking to feeling. Vom avea instructori care să ne conducă primii pași și vom avea propriile experiențe și concluzii. Apoi vom vedea ce ni se potrivește și vom putea decide o perioadă de probă pentru a stabiliza efectele dorite, mai ales asupra bunăstării interioare. Gazda acestui eveniment este mișcarea Heartfulness, care colaborează cu mai mulți instructori pe care îi veți putea urmări online în exerciții și câteva explicații necesare. Bineînțeles, dacă vă veți lua răgazul să vă opriți câteva minute, să urmăriți programul propus și chiar mai mult, să exersați împreună cu noi. Heartfulness este în principal o cale a meditației din Raja Yoga, dar promovează și celelalte etape Ashtanga Yoga. Vom începe cu câteva exerciții numite asane și vom încheia cu o scurtă meditație și conștientizare. Acest workshop va sublinia 4 teme principale care vă vor ajuta să vă echilibrați mintea și corpul. În prima parte vom explora cu ajutorul lui Eli Catana din Arad importanța conștientizării emoțiilor și a stresului și vom afla dacă yoga
și meditația sunt instrumente utile îndeplinirii acestui scop. Vom afla ce sunt emoțiile, care sunt factori importanți legați de emoții, precum și studii și efecte ale practicii yoga și meditației. În partea a doua, vom vorbi cu Daniela Mihalceac din Cluj-Napoca despre echilibru minte-corp prin pranayama. Împreună cu ea vom explora partea de respirație pentru ancorarea minții în echilibru și nu în ultimul rând despre gestionarea stresului și anxietății. În partea a treia vom fi alături de Sorin Galan din Timișoara, care ne va vorbi despre cum să ajungem la o stare echilibrată a corpului și a minții. De asemenea, ne va spune ce anume ne va ajuta să lăsăm deoparte grijile zilnice, precum și despre cât de benefică este yoga pentru bunăstarea noastră generală. În ultima parte, Mihaela Mercea ne va arăta cum practicarea regulată a asanelor yoga și a meditației poate îmbunătăți încrederea în sine, puterea interioară și sănătatea mentală. Ne va vorbi despre importanța stimei de sine și a încrederii în sine. Pe parcursul workshop-ului, trainerii vor exemplifica practica yoga cu câteva asane în strânsă legătură cu subiectul. Sperăm că veți găsi acest workshop valoros și inspirațional și că veți rămâne cu un sentiment de calm și echilibru interior. Ar fi bine să aveți deja pregătit spațiul de practică. Dacă știți că aveți nevoie, atunci e bine să aveți la îndemână o pătură pentru a vă acoperi în timpul relaxării. În timpul practicii, vă rugăm să ascultați corpul și să faceți ajustările necesare pentru a vă simți confortabil. Mergem pentru început în Arad, la Eli. Bună, Eli! Te rog, hai să începem! Mulțumesc, Ela! Mă bucur să fim împreună astăzi când vom discuta despre importanța conștientizării emoțiilor și a stresului în viața noastră, dar și despre cum putem folosi instrumente precum yoga și meditația pentru conștientizarea și eliberarea lor. Pentru început, vă propun să aflăm ce este de fapt emoția. Emoția este definită ca o reacție afectivă de intensitate mijlocie și de durată relativ scurtă, însoțită adesea de modificări în activitățile organismului și care oglindește, de fapt, atitudinea individului față de realitate. Pentru ca experiența vieții să fie una echilibrată, este necesar să ne cunoaștem propriile emoții și să fim conștienți de felul în care ne afectează în viața de zi cu zi. Unul din factorii importanți care este legat de emoțiile noastre este stresul. Probabil că știm că stresul este perceput subiectiv, mai ales când ne simțim incapabili să facem față anumitor situații sau când simțim că nu avem control asupra evenimentelor pe care le trăim. Stresul poate fi experimentat în diferite moduri și în funcție de modul de răspuns a individului poate avea efecte neplăcute asupra sănătății noastre fizice, psihice și biologice. Pentru a reuși să păstrăm echilibru interior, vă propun în acest demers o practică la îndemâna oricui: yoga. S-a dovedit că yoga poate fi un instrument util pentru a ne ajuta să ne stăpânim emoțiile și să gestionăm stresul. Atunci când alegem să practicăm yoga, învățăm să ne centrăm atenția pe respirație și să ne aducem conștiința la momentul prezent. Acest fapt ne ajută în cele din urmă să ne eliberăm de stările conflictuale și de emoțiile mai puțin pozitive. Practicată într-un mod regulat, yoga dezvoltă conștientizarea crescută a propriilor emoții și datorită acestui fapt putem învăța cum să le gestionăm mai eficient. Oamenii de știință aduc tot mai mult atenția către aceste instrumente de îmbunătățire a stării individuale prin yoga. Un studiu care a fost publicat în Biblioteca Națională de Medicină numit Efectul practicilor yoghine integrate asupra emoțiilor pozitive și negative la adulții sănătoși
Concluzionează că yoga are efecte pozitive asupra sănătății mentale. Yoga are un impact pozitiv în cazul sănătății emoționale. În urma studiilor, au fost raportate îmbunătățiri semnificative cu privire la emoțiile negative prezente înaintea studiului, inclusiv anxietate, depresie, furie, oboseală și confuzie. Spre exemplu, în urma unei practici Iyengar Yoga făcută pe termen scurt, 10 ore, cu adulți tineri, s-a constatat o îmbunătățire a stării de dispoziție generale, reducerea depresiei, anxietății, precum și reducerea oboselii. Menționez că yoga se exprimă prin mai multe ramuri, iar câteva dintre cele mai cunoscute sunt asanele sau posturile, pranayama sau respirația, despre care ne va vorbi Daniela puțin mai târziu, și nu în ultimul rând un instrument foarte util de păstrare a stării de bine, meditația. Meditația ne ajută să ne stăpânim emoțiile și să gestionăm stresul. Prin practicarea meditației putem dezvolta o conștientizare crescută a propriilor gânduri și emoții și putem învăța cum să le observăm fără a intra în caruselul judecărilor. Ca o consecință naturală a practicării meditației, apare starea de relaxare, conștientizare a momentului prezent și focalizare. Publicația Frontiere în imunologie a revizuit rezultatele studiilor și cercetărilor realizate într-o perioadă de peste 10 ani. Scopul acestora a fost de a analiza modul în care practici precum yoga, meditația și tai chi ne pot influența genele. Concluzia publicației bazată pe aceste dovezi științifice a fost că practicile sus menționate nu doar că ne relaxează, ele chiar pot inversa reacțiile moleculare din ADN-ul nostru, care provoacă boli și depresie. Atunci când practicăm yoga, celulele creierului dezvoltă noi conexiuni neuronale, iar acest fapt duce la schimbări în structura creierului, precum și în funcționarea lui. În cele din urmă, printr-o practică consecventă, rezultă o îmbunătățire a abilităților cognitive, cum ar fi învățarea și memoria. Prin practica yoga s-a observat o întărire a zonei creierului care joacă un rol cheie în memorie, atenție, conștientizare, gândire și limbaj. O trecere în revistă a 15 studii publicată în revista Îmbătrânirea și Sănătatea Minții a analizat efectul unei varietăți de tehnici de relaxare asupra depresiei și anxietății la adulții în vârstă. Pe lângă yoga, intervențiile au inclus terapia prin masaj, relaxare musculară progresivă, gestionarea stresului și ascultarea muzicii. În timp ce toate tehnicile au oferit anumite beneficii, yoga și muzica au fost cele mai eficiente atât pentru depresie cât și pentru anxietate. De asemenea, s-a arătat că practica yoga a oferit cel mai durabil efect. Iată deci că, într-o perioadă de mari provocări fizice și mai ales emoționale, conștientizarea emoțiilor personale care generează stres devine esențială pentru a păstra echilibru fizic și mental. Yoga este instrumentul pe care vi l-am propus în acest workshop, fiind reprezentată prin 3 ramuri din cele 8 care le cuprinde, și anume asanele, pranayama și meditația. Într-o întâlnire viitoare vom aborda pe larg toate ramurile pe care yoga le oferă, ramuri care ne ajută la echilibrarea întregii ființe din punct de vedere fizic, emoțional, mental și spiritual. Daniela le va prezenta succint puțin mai târziu.
Vă invit în cele ce urmează să practicăm câteva posturi de relaxare și eliberare emoțională. Ne așezăm pe salteluță în poziția Shavasana. Ne întindem pe spate, picioarele sunt ușor depărtate, brațele ușor depărtate de corp, cu palmele către cer. Relaxăm aici corpul, odihnim mintea, inspirăm bucurie, expirăm și împărtășim recunoștință. Ușor așezăm brațele perpendiculare pe corp, apropiem picioarele, îndoim genunchii, inspirăm, iar pe expirație coborâm ușor genunchii lateral dreapta. În timp ce întoarcem capul ușor către stânga. Relaxăm corpul. Revenim ușor la centru și coborâm încet către partea stângă în timp ce întoarcem privirea către dreapta. Ne revenim ușor la centru. Așezăm palmele pe genunchi și ușor ne ridicăm în șezut. Așezăm tălpile față în față, prindem vârful degetelor de la picioare și permitem genunchilor să cadă lateral cât putem de mult. Spatele este drept, privirea este în față. Inspirăm, expirăm de 3 ori. Revenim ușor, eliberăm vârful degetelor de la picioare, apropiem genunchii, aducem picioarele lângă fese și ușor ne ridicăm în postura câinelui cu fața în jos. Tălpile sunt ancorate în salteluță, fesele împinse către tavan, abdomenul inferior tras în interior. Ridicăm piciorul drept. Ușor îl îndoim și coborâm în Raja Kapotasana. Spatele este drept, umerii sunt relaxați, privirea este în față. Aducem vârful degetelor de la piciorul stâng în saltea, revenim în postura câinelui cu fața în jos. Împingem din nou zona bazinului și fesele către tavan pentru a detensiona zona lombară. Inspirăm, ridicăm piciorul stâng, îndoim, expirăm, coborâm ușor, piciorul stâng îndoit în față, în Raja Kapotasana. Spatele este drept, privirea este în față, umerii sunt relaxați. Inspirăm, ușor revenim în genunchi, venim în genunchi.
Ridicăm corpul. Inspirăm, ridicăm brațul drept, iar pe expirație îl coborâm în zona călcâielor. Inspirăm, ridicăm brațul stâng și coborâm în zona călcâiului stâng. Împingem bazinul în față. Pentru cei cărora vi se pare dificil această postură, rămâneți doar cu palmele pe bazin, împingând bazinul în față. Inspirăm, revenim, expirăm, coborâm în postura copilului extinsă. Fețele la călcâie, fruntea se odihnește pe saltea. Încet apropiem brațele de pe lângă picioare în Balasana sau Child Pose. Revenim ușor. Sunt doar câteva exemple de asane pe care le puteți folosi și în afara flow-ului, ori de câte ori vreți să vă detensionați corpul și să vă liniștiți mintea. Revenim înapoi la workshop. Acestea sunt câteva asane sau posturi din flow-ul de mâine la care vă invit să participați. Nu uitați să vă înscrieți mai jos. Vă aștept cu drag să exersăm împreună. Namaste! Ne întoarcem înapoi la Ela pentru a continua. Mulțumim, Eli, pentru prezentare și pentru partea practică. Sper că ne-a prins bine tuturor. Vom continua cu cea de-a doua temă a workshop-ului nostru, prezentată de Daniela. Tehnici de respirație și asane pentru gestionarea stresului și anxietății. Bun găsit, Daniela! Aștept cu nerăbdare să ne spui despre ce este vorba. Mulțumesc frumos, Ela! Namaste și bun venit la acest workshop de pranayama. Acest workshop despre echilibrul dintre minte și corp prin pranayama. În cele ce urmează vom explora partea de respirație pentru ancorarea minții în echilibru, precum și pentru echilibrarea stresului și gestionarea acestuia, gestionarea anxietății. Și ne aflăm cu toți într-un ritm de viață destul de alert, supuși unui nivel ridicat de stres și anxietate. Din fericire, există tehnici simple de respirație care ne pot ajuta să ne simțim mai bine în corp și în minte, să ne creștem starea de spirit și să ne simțim mai împăcați cu noi, astfel să contribuie la reducerea stresului și anxietății. Există deja multe dovezi științifice care demonstrează beneficiile pranayama. În cele ce urmează vom vedea două dintre acestea și să vedem care este primul studiu. Potrivit studiului, efectul yoga asupra stresului, anxietății și a depresiei la femei, publicat în 2018 în National Library of Medicine, yoga a avut un impact extraordinar de pozitiv asupra femeilor care au practicat Hatha Yoga cu respirație conștientă, în asane, timp de 3 ori pe săptămână și timp de o lună. Și după 12 sesiuni, aceste femei au înregistrat reduceri semnificative ale stresului, ale depresiei și ale anxietății. Un alt studiu realizat în 2020 pe bărbați adulți, numit Efectele benefice ale stretching-ului din yoga asupra hormonilor salivare de stres și asupra activității nervoase parasimpatice, a demonstrat că yoga reduce nivelul de cortizol și are un efect extraordinar asupra activității nervoase parasimpatice, care încurajează relaxarea,
odihna și digerarea. Una dintre cele mai bune metode de pranayama cu care puteți începe, dacă doriți, să vă învingeți starea de depresie sau anxietate este Nadi Shodhana, tehnică cunoscută sub denumirea de Nadi Shuddhi, Anulom Vilom, respirație alternativă. Această tehnică importantă de pranayama ne ajută să ne creștem nivelul de energie, să ne echilibrăm emoțiile, să ne creștem concentrarea și astfel să ne reducem stresul. Și este de amintit acum care este contextul yoga prin care Patanjali a inclus și pranayama în calea celor 8 stadii de realizare, calea realizării. Stadiul minții, denumit Chitta, care este în viața de zi cu zi, acesta se poate purifica prin Yama și Niyama, cele 5 îndrumări de disciplinare interioară și cele 5 îndrumări de disciplinare exterioară. Mintea devine apoi stabilă prin ramurile 3, asana, și pranayama, ramura 4. Urmând ca în ramura 5, numită pratyahara, mintea să devină introvertită și retrasă din simțuri prin pratyahara, deoarece se va putea focaliza mai ușor pe energia din interior. Prin ramura 6, numită dharana sau concentrare, mintea poate să rămână focusată mai mult timp pe un punct. Prin dhyana, meditație, eliberăm efortul și ne abandonăm. Iar în samadhi, ramura 8, simțim o armonie completă cu sinele și cu universul. Așadar, ce înțelegem prin termenul de pranayama? Pranayama este arta și știința de a controla respirația, de a ne cuceri forța vitală, numită și pranayama kosha. Respirația este cea care unește trupul și sufletul nostru. Este axul roții yoga și este o disciplină psihosomatică care explorează relația intimă dintre corp și minte. Pe de altă parte, pranayama este o prelungire conștientă a inspirației, a retenției și a expirației. Inspirația este actul de primire a energiei primordiale, retenția este momentul când respirația este oprită pentru a savura această energie, iar în expirație toate gândurile și emoțiile sunt golite odată cu plămânii. Înțelesul de pranayama din Yoga Sutra lui Patanjali este că are rolul de a ridica voalul ignoranței, ceea ce îl conduce pe aspirant spre o stare de pace și puritate lăuntrică. Și vă invit în cele ce urmează, să practicăm una dintre cele mai accesibile și mai importante tehnici de respirație, această Nadi Shuddhi sau Nadi Shodhana. Doar 5 sau 10 minute de practica respirației făcute în fiecare dimineață pot reduce nivelul de cortisol din organism, pot ajuta la gestionarea stresului zilnic, pot echilibra energia și îmbunătăți somnul și pot facilita o energizare și oxigenarea sângelui. Se spune că tehnica aceasta este puternică deoarece odată ce este incorporată în rutina zilnică ne va îmbunătăți vitalitatea, ne va relaxa sistemul nervos și va menține calmul chiar și în situații limită. Această respirație Nadi Shodhana se mai numește respirație alternativă de pe o nară pe cealaltă, deoarece are legătură cu ambele emisfere ale creierului. Partea stângă a sistemului nostru nervos este partea noastră feminină, denumită în sanscrită Ida Nadi, corespunde cu odihna și cu sistemul nostru parasimpatic. Partea dreaptă a sistemului nostru nervos este partea noastră masculină, reprezintă energia solară, energia căldurii, energia ființei active și sistemul nostru nervos simpatic, așadar Pingala Nadi. Beneficiile enorme ale practicii Nadi Shodhana. Atunci când se practică în mod constant și se include în stilul nostru de viață, ne poate ajuta să ne creștem energia vitală în corp.
Această respirație are rol de întărire a plămânilor și de întărire a aparatului respirator. Echilibrează emisferele cerebrale și corpul emoțional. Curăță canalele energetice, nadisurile, și reactivează sistemul parasimpatic. Curăță și deschide canalele nazale. Aș vrea să vă aduc în discuție aici un aspect important. Căile noastre nazale sunt foarte importante pentru a fi menținute curate și libere. Practic tehnica din Shatkarma Ayurveda, care se numește Jalaneti. Este un dispozitiv în care se pune apă sărată și călduță și prin care se facilitează curățarea celor două canale nazale în fiecare zi, dimineața sau seara. Împrospătează foarte mult respirația și are un rol extraordinar în facilitarea pranayamei și vă recomand ca să includeți. Ajută la curățarea alergiilor, previne răcelile și durerile de cap. Așadar, Jalaneti curăță și deschide canalele nazale. Revenind la respirația Nadi Shodhi, aceasta, practicată în mod constant, oferă claritate minții și ajută la păstrarea focalizării. Poate ajuta să menținem o stare meditativă, ceea ce este foarte valoros în această lume agitată în care trăim. Respirația Nadi Shodhi ajută în echilibrarea hormonilor și a pH-ului și generează o stare de bine în mod constant. Așa cum să vedem tehnica, cum se face. Vom lua mâna dreaptă, vom face Vishnu Mudra cu arătătorul și mijlociul în interior. Vom acoperi nara dreaptă pentru a inspira pe nara stângă. Vom acoperi stânga pentru expirare pe dreapta. Vom inspira pe dreapta și vom expira pe nara stângă. Și aceasta este o rundă. E nevoie să pregătim foarte bine corpul și mintea pentru pranayama și avem această trinitate, corp, minte și respirație, pe care e important să le integrăm și să le ajutăm ca una pe cealaltă să se ajute și să funcționeze cât mai bine. Și aceasta este de fapt o artă pentru a pregăti starea de meditație. Ușor ne pregătim să ne așezăm cât mai confortabil pe scaun sau pe saltea și vom menține spatele drept. Acoperim nara dreaptă. Inspirăm pe nara stângă. Expirăm pe nara dreaptă. Dreapta inspir. Stânga expir. Urmează să număr secundele. Vom inspira în 5 timpi și vom expira în timp dublu, în 10. Ușor începem. Stânga inspir. 1, 2, 3, 4, 5. Dreapta expir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Dreapta inspir. 1, 2, 3, 4, 5. Stânga expir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Runda 3. Stânga inspir. Timp dublu expir. Dreapta inspir. Stânga timp dublu expir. Runda 4, stânga inspir. Dreapta expir. Dreapta inspir. Stânga expir.
Ultima rundă. Stânga, inspir. Timp dublu, dreapta, expir. Dreapta, inspir. Stânga, timp dublu, expir. Eliberezi mâinile. Iei 2 respirații și observi cum te simți. Acum ar fi timpul perfect pentru ca aceste tehnici de purificare pe care yoga și pranayama ni le oferă să ne înnoiască energia și ființa. Yoga și pranayama sunt faimoase pentru procesele lor de purificare. Ele ne învață să ne menținem corpul și fizic și energetic pe vibrație cât mai înaltă, cât mai curată. Iar această respirație alternativă este una dintre cele mai accesibile metode pe care le puteți include în viața voastră. Ele vă vor ancora în prezent, vor crește rezistența interioară și vor menține mintea calmă și fericită. Așa că vă mulțumesc că am practicat astăzi, vă mulțumesc pentru oportunitatea de a vă împărtăși din ceea ce consider că e important. Puteți să o practicați dimineața, la prânz sau seara, mai ales dimineața. Nu are efecte secundare, dar poate să vă aducă o stare de bine cu rezultate miraculoase. Poate fi și o practică de yoga de sine stătătoare. Să ne amintim ce spunea Patanjali Yoga Sutra în capitolul 2. La fel cum soarele care răsare și alungă încet întunericul nopții, la fel pranayama îndepărtează impuritățile și ne pregătește corpul și mintea să treacă în stadii superioare. Meditează la asta. Calitatea respirației tale este calitatea vieții tale. Vă încurajez și mâine să participați la un flow de yoga online. Nu uitați să vă înscrieți mai jos. Vă așteptăm cu mare drag să practicăm împreună. Namaste! Ne întoarcem înapoi la Ela. Mulțumim, Daniela! Foarte importante informațiile, la fel și practica pranayama la care am participat. Abia aștept exersarea de mâine. Venim acum în Timișoara la Sorin, care ne va prezenta cea de-a 3-a temă a workshopului nostru, tehnici de yoga și relaxare pentru o minte și un corp liniștit. Cum să ajungem la starea de bine a corpului și minții? Sorin, abia aștept să împărtășești cu noi. Mulțumesc, Ela! Bun venit la tema workshopului nostru, tehnici de yoga pentru o minte și un corp liniștit. Cum să ajungeți la o stare echilibrată a corpului și a minții? Nu putem nega faptul că viața poate fi stresantă. Din clipa în care ne ridicăm din pat dimineața și până în clipa în care ne prăbușim înapoi în pat seara. Stresul pare fi inevitabil. În unele zile factorii de stres sunt mai mari și par să ne consume întreaga zi. În alte zile, aceștia par a fi mai mici, dar ne fac să ne simțim de ca și cum escaladăm un munte doar pentru a trece cu bine ziua. Aș vrea să vă împărtășesc ceva foarte important. Apropo de prezentarea Danielei de mai înainte. Mi-aduc aminte cu vreo 11 ani în urmă eram într-o perioadă foarte dinamică în viața mea, cu tulburări și suferință interioară. La un nivel profund căutam cu neîncetare ceva de care să mă agăț, care să mă salveze în acele momente. Într-o zi eram într-o pauză scurtă de câteva minute la lucru. Am intrat pe pagina de calculator în acele momente și mă uitam la o revistă online care recomanda un mod de a inspira profund și a expira lung, cu ochii închiși. Am făcut acest lucru de câteva ori și apoi am revenit deschizând ochii. Am observat o schimbare importantă în starea mea interioară. Chiar și felul în care vedeam se îmbunătățise. Mă simțeam mult mai alert, mai prezent, ca și cum până atunci fusesem amorțit,
anesteziat. De atunci am fost interesat să văd unde mă duce acest fir. Am găsit în această căutare detalii care mă îndreptau către viața lui Buddha, către meditație, către yoga și vă zic că și în prezent urmez această cale în care meditația și yoga sunt un mod de viață pentru mine și este minunat așa. Am realizat ulterior că acea inspirație profundă și expirație lungă cu ochii închiși are o sursă de inspirație în yoga, în pranayama și asta mi-a dat și mai multă încredere să merg mai departe. De atunci a crescut interesul meu în descoperirea acestui univers interior și încetul cu încetul am intrat și mai mult în profunzimea practicii meditației și yoga. Aș putea spune că trăiesc viața în viață acum. Vă invit să inspirați profund și să expirați lung de câteva ori cu ochii închiși și apoi să observați cum sunteți pe interior și ce îndrumare veți găsi pentru următorul pas în viață. S-ar putea ca această căutare să vă ducă către yoga și meditație și să deveniți interesați, să observați mai de aproape acel univers interior din voi. Astfel, yoga și meditația ar putea fi perfecte pentru viața de zi cu zi. Fie că aveți nevoie să scăpați de stres, fie că doriți să mențineți o stare de calm cu mintea limpede. De aceea, prin tehnici simple și eficiente de yoga, se poate ajunge la o stare de bine a corpului și a minții. Tehnicile pe care le vom exersa în cele ce urmează se bazează pe practici tradiționale de yoga, care sunt adaptate pentru a ajuta la gestionarea stresului și a anxietății din viața noastră de zi cu zi. Yoga, de asemenea, ne poate ajuta să ne schimbăm viața, ne poate aduce ceva în plus de care poate am uitat de o vreme, zâmbetul pe buze. Yoga și meditația ne ajută să îmbrățișăm ceea ce suntem și să ne apreciem propria existență. Să devenim astfel mai pașnici, să putem lua decizii dificile cu mai multă ușurință, ne poate ajuta să acceptăm momentele mai aspre ale vieții și să devenim simpli observatori. Și yoga, de asemenea, ne poate ajuta să ne concentrăm mai bine asupra muncii și în gestionarea relațiilor. Ne poate face să mergem mai departe, adăugând din ce în ce mai multă simplitate în lumea noastră complexă. Yoga este esențială pentru a integra mintea, corpul și spiritul într-un întreg. Ea îmbină elementele de conștientizare care ajută la promovarea bunăstării noastre mentale și fizice. Prin combinarea exercițiilor de respirație, a asanelor și a meditației, yoga ne poate ajuta să trăim momentul prezent cu o mai mare intensitate și claritate. Mass media modernă ne poate face să credem că yoga se rezumă doar la posturi fizice, dar de fapt yoga include o gamă largă de practici și autodisciplină, cum ar fi meditația, mantrele, rugăciunea, tehnici de respirație și așa mai departe. Cercetările științifice privind beneficiile yoga susțin ceea ce practicanții par să știe de milenii. Yoga este incredibil de benefică pentru bunăstarea noastră generală. Cei mai mulți practicanți de yoga sunt atrași de această artă vindecătoare, tratând-o ca pe o modalitate de a se relaxa, de a deveni mai centrați. Într-adevăr, yoga are ca scop reconectarea cu acel centru esențial din noi înșine care există dincolo de nume și formă. Această stare aduce adesea cu ea un sentiment de pace interioară. Deși toate asanele sunt orientate către atingerea acestei păci interioare și a stării de echilibru, anumite poziții vă pot duce chiar mai profund în trăirea acestor stări. În cele ce urmează vă propun câteva asane care ne vor ajuta la experimentarea acestui echilibru interior și a relaxării. Iată-le pe acestea. Acum ne vom pregăti să practicăm. Ușor aducem tălpile picioarelor împreună, palmele împreună, încrucișăm degetele, călcâiele cât mai aproape de zona bazinului, menținem spatele drept
umerii pe spate. Coborâm ușor umerii și inspirăm profund, închidem ușor ochii. Expirăm ușor și ne aplecăm cu abdomenul cât mai aproape de picioare, fruntea cât mai aproape de sol, în Baddha Konasana. Inspiră acolo profund. Observă cum coloana vertebrală se întinde. Expiră și coboară și mai mult în postură. Baddha Konasana deschide șoldurile și favorizează circulația sanguină la nivel pelvian. Odihnește-te ușor acolo în postură, cu fiecare inspirație și expirație. Ușor pregătește-te să eliberezi postura, inspiri, ridică trunchiul, expiri, eliberezi. Adă ușor genunchii împreună la piept, îmbrățișează-ți ușor genunchii și relaxează-te puțin acolo. Ne pregătim acum pentru setul Bandhasana. Întinde ușor picioarele. Întinde-te ușor pe spate. Adă ușor genunchii la nivelul pieptului. Coboară ușor tălpile picioarelor pe sol, călcâiele cât mai aproape de șoldurile tale, de bazin. Atingeți călcâiele cu palmele tale sau prinde gleznele. Bărbia în piept. Inspiră și ridică ușor șoldurile sus. Setul Bandhasana. Ușor așează scoatele pe saltea și sprijină-ți spatele tău cu palmele. Astfel vei câștiga și mai multă profunzime în postură. Inspiră acolo. Expiră acolo. Pregătește-te ușor să eliberezi. Inspiră profund. Expiră, eliberezi. Așează ușor spatele pe saltea. Întinde ușor picioarele. Ne pregătim acum pentru practica Jatara Parivartasana. Adă ușor genunchii la nivelul pieptului. Îmbrățișează-ți ușor genunchii. Eliberează ușor brațele și lasă-le în prelungirea umerilor pe sol, palmele orientate către sol. Inspiră acolo profund și pe expirație ușor coboară genunchii către partea dreaptă, privește către palma opusă. Inspiră profund. Expiră acolo. Observă răsucirea din întreg trunchiul. Pregătește-te ușor să revii în centru. Pe inspirație ridică genunchii. Pe expirație coboară în cealaltă parte genunchii. Privirea în partea opusă. Inspiră profund acolo. Expir și relaxează. Revină ușor în centru pe inspirație. Expir și ușor coboară, eliberează picioarele. Depărtează ușor picioarele, palmele orientate către tavan, brațele ușor pe lângă corp. Relaxează-te în Shavasana.
Inspiră profund acolo. Expiră lung și lent. Pregătește-te ușor și îndoai ușor genunchiul stâng. Răsucește corpul tău. Rostogolește-l către partea dreaptă. Ridică-te ușor, sprijinindu-te de brațele tale. Așează-te confortabil. Acestea au fost cele 3 asane. Vă mulțumesc! Sperăm că veți găsi aceste tehnici utile și în continuare veți fi împreună cu noi, lăsându-vă ghidați în această experiență prin yoga și relaxare. Nu uitați, aceasta este o prezentare succintă a flow-ului complet de yoga, care va fi disponibil online mâine. Vă puteți înscrie în formularul de mai jos. Namaste! Ne întoarcem înapoi la Ela. Mulțumim, Sorin, pentru poveste, informații și exersare. Sunt sigură că ne-a prins bine tuturor. Rămânem în Timișoara pentru a ne întâlni cu Mihaela, împreună cu care vom învăța cum practicarea regulată a yoga și meditației poate îmbunătăți încrederea în sine, puterea interioară și sănătatea mentală. Mihaela, preia tu de aici. Mulțumesc, Ela! Bun venit la această sesiune în care vom discuta despre modul în care practicarea constantă a asanelor yoga și a meditației poate îmbunătăți încrederea de sine, starea de bine și poate contribui la creșterea puterii interioare. Este important să înțelegem că încrederea de sine este cheia succesului în viață. Când suntem încrezători, suntem capabili să facem față situațiilor cu mai multă ușurință, să ne asumăm riscuri și să luăm decizii mai bune. Din păcate, multe persoane se confruntă cu probleme legate de încrederea de sine și de o stimă de sine scăzută. Stima de sine și încrederea de sine sunt similare, dar se exprimă în moduri sensibil diferite. Încrederea de sine este un sentiment de încredere în abilitățile și calitățile și judecata cuiva. Stima de sine reprezintă încrederea în propriile capacități și abilități. Îi se mai spune și respectul de sine. Acestea lucrează mână în mână și se clădesc reciproc. Ambele joacă un rol important în modul în care ne gestionăm viața. Modalitățile în care acestea relaționează, deși funcționează în mod diferit, includ următoarele. Stima de sine produce sentimente bune în ceea ce ne privește. Experiențele trecute contribuie la formarea modului în care ne vedem pe noi înșine în momentul prezent. Încrederea de sine poate varia în funcție de situație. Ea reflectă sentimentele despre abilitățile noastre de a îndeplini sarcini. Vocea noastră interioară ne spune că putem reuși sau nu. Pentru bunăstarea noastră mentală, este necesar ca ambele calități să se susțină reciproc. A fi mai încrezător are în general un impact pozitiv asupra stimei de sine. Ambele se susțin și se hrănesc reciproc, iar noi putem beneficia de îmbunătățirea lor în același timp. Practica yoga și meditația ne pot ajuta să ne construim încrederea de sine și să ne creștem puterea interioară. Pe măsură ce progresăm în aceste practici, începem să ne simțim mai puternici și mai încrezători în abilitățile noastre. Învățăm să ne ascultăm corpul și să ne respectăm mai mult, ceea ce ne ajută să ne simțim mai bine cu noi înșine. De asemenea, practica regulată a yoga și a meditației poate ajuta la îmbunătățirea echilibrului mental. Stresul și anxietatea sunt probleme comune cu care se confruntă mulți oameni în ziua de astăzi. Însă prin practicarea yoga și a meditației putem învăța să ne controlăm mai bine gândurile și emoțiile și să ne eliberăm de stres și de anxietate. Aceste practici ne ajută să ne relaxăm și să ne liniștim mintea și corpul.
Prin urmare, vă încurajăm să faceți din yoga și din meditație o parte din rutina voastră zilnică, pentru a vă îmbunătăți încrederea de sine, puterea interioară și starea de bine. Cu o bună înțelegere a capacității de a face lucruri, printr-o imagine de sine sănătoasă și un simț al concentrării, și tu poți fi în măsură să ai toată stima de sine și încrederea de sine de care ai nevoie. Practicarea asanelor, meditația, exercițiile de respirație, relaxarea, toate vă pot ajuta, oferindu-vă o pauză de la rutina cotidiană. Astfel, puteți acorda mai multă atenție atât corpului, minții și inimii. Vă propun în acest sens câteva asane yoga pe care le consider utile. Postura războinicului 1 și 2. Aceste asane ne ajută să vizualizăm un sine puternic și stăpân pe propriile sentimente, ne ajută să dezvoltăm rezistență mentală și capacitatea de a găsi ușurință în efort. La nivel fizic, întăresc mușchii picioarelor, ai brațelor, ai spatelui, mușchii abdominali și măresc capacitatea respiratorie. Acum, pentru că am discutat despre practica constantă a asanelor, yoga și a meditației, este timpul să exersăm cele două asane. Haideți să practicăm împreună asanele despre care am vorbit. Vom practica Virabhadrasana 1 și Virabhadrasana 2, posturile războinicului. Luăm o distanță mai mare cu picioarele. Așezăm palmele în talie, îndreptăm talpa piciorului drept în dreapta, talpa piciorului stâng la 45 de grade. Ne rotim trunchiul spre dreapta, inspirăm aici, coborâm genunchiul drept, inspirăm din nou și ne ridicăm brațele cu palmele deasupra capului și privim spre degetul mare. Coborâm din ce în ce mai mult șoldurile. Inspirăm și expirăm profund. Această postură dezvoltă încrederea de sine, curajul, încrederea în propriile puteri. Inspirăm și revenim, întindem piciorul drept, expirăm și aducem brațele jos pe lângă corp și revenim în centru. Îndreptăm piciorul drept și schimbăm, îndreptăm piciorul stâng spre stânga, piciorul drept la 45 de grade, ne rotim trunchiul spre stânga și inspirăm, expirăm, întoim genunchiul stâng, inspirăm, ridicăm brațele deasupra capului, unim palmele și privim spre degetul mare. Inspirăm și coborâm mai mult în postură. Simțim energia acestei posturi. Ne simțim ca un luptător. Inspirăm, revenim, întindem piciorul stâng, expirăm, aducem brațele pe lângă corp și revenim în centru. Și continuăm cu Virabhadrasana 2. Piciorul drept îl întoarcem spre dreapta. Inspirăm în centru și expirăm. Îndoim genunchiul drept. Inspirăm, întindem brațele pe lângă umeri și întoarcem privirea spre palma dreaptă. Focusul este pe degetul mijlociu. Și
această postură întărește încrederea în sine, dă echilibru. Inspirăm, revenim ușor în centru, aducem brațele pe lângă corp, talpa piciorului drept spre centru, talpa piciorului stâng o îndoim spre stânga, inspirăm, coborâm, îndoim genunchiul stâng, inspirăm, ridicăm brațele în linie cu umerii și îndreptăm capul spre palma stângă. Ne focusăm pe degetul mijlociu și zâmbim. Inspirăm și expirăm. Cu fiecare inspirație și expirație coborâm mai mult în postură, coborâm șoldurile. Inspirăm și întindem piciorul stâng și expirăm. Coborâm brațele pe lângă corp și revenim în centru. Inspirăm, ridicăm brațele în față, ne ridicăm pe vârfuri și ușor coborâm pe saltea. Rămânem aici, într-o postură confortabilă, cu picioarele încrucișate. Acum ne întindem pe spate în Shavasana pentru relaxarea finală. Brațele depărtate, picioarele depărtate. Inspirăm și expirăm profund. Și facem sugestia că energia Mamei Pământ intră prin călcâie și ne relaxează tălpile, relaxează gleznele, relaxează genunchii, mușchii picioarelor, ne relaxează șoldurile, relaxează bazinul în profunzime, relaxează abdomenul, talia, organele interne, mușchii pieptului, ne îndreptăm atenția în zona spatelui, simțim cum se relaxează zona sacrală, zona lombară, zona dorsală, zona cervicală. Spatele e în întregime relaxat. Acum simțim cum se relaxează umerii, parcă se topesc. Simțim cum se relaxează brațele, coatele, antebrațele, palmele până la vârful degetelor. Cum ne îndreptăm atenția în zona gâtului, relaxăm gâtul, relaxăm bărbia, mușchii feței, gura, nasul, ochii, urechile, fruntea, pielea capului. Simțim cum corpul este în întregime relaxat. Continuăm să inspirăm și să expirăm profund. Cu fiecare inspirație simțim cum abdomenul se dilată,
Și la fiecare expirație simțim cum abdomenul se contractă. Ne aducem conștiința înapoi la corp. Mișcăm ușor degetele de la mâini și de la picioare. Apropiem tălpile. Ridicăm brațele deasupra capului. Încrucișăm degetele și ne întindem. Mai eliberăm palmele. Doim genunchiul stâng și ne întoarcem ușor pe partea dreaptă. Inspirăm și expirăm profund și păstrăm ochii închiși. Inspirăm și ne ajutăm pe palme și venim în postura așezând în Sukhasana. Deschidem ușor ochii. Aducem palmele în postura rugăciunii. Namaste! Vă mulțumesc că ați fost alături de mine în această prezentare și vă încurajez să participați și la flow-ul online la care vă invit mâine. Și nu uitați să vă înscrieți mai jos. Vă așteptăm cu drag să exersăm și să practicăm împreună. Mulțumesc, Mihaela! Mulțumesc tuturor trainerilor pentru această experiență minunată pe care am avut-o împreună. Sperăm că ați reușit să vă conectați cu voi înșivă și să vă eliberați de stresul și tensiunile zilnice. Sperăm că aceste tehnici v-au inspirat. Aș dori să subliniez importanța practicii constante a acestor tehnici și să vă încurajez pe toți să încercați să le integrați în rutina zilnică. Vă invităm să practicați alături de noi secvențe de yoga care completează tot ceea ce s-a discutat astăzi în cadrul workshop-ului. Nu uitați să vă înscrieți folosind formularul de mai jos. Aceste secvențe complete vor fi disponibile începând de mâine, 7 mai 2023. De asemenea, pe 13 mai vă invităm la un program full de yoga and well-being care va avea loc în Timișoara, Arad și Cluj. Găsiți programele detaliate și locațiile mai jos în pagină. Locurile sunt limitate, așa că grăbiți-vă să vă rezervați locul cât mai curând. În cele din urmă, aș dori să mulțumesc tuturor celor care astăzi au participat și să-i felicit pentru angajamentul lor față de propria sănătate mentală și fizică. Vă invităm cu drag pe data de 17 iunie să sărbătorim împreună în Arad Ziua Internațională Yoga, alături de alte școli de yoga. Vom fi împreună și vom exersa într-un mediu foarte plăcut în Parcul Chinologic, de lângă Activ Club, de pe strada Cetății. Mai multe detalii veți găsi mai jos în pagină. Ne bucurăm să fim din nou împreună. Vă mulțumesc și vă doresc o zi liniștită și fericită.